Bun venit astăzi! Propun să explorăm puțin mai în detaliu compoziția fotografică. Avem ca punct de plecare un material de Alex Chiru. Și sursa asta ridică o întrebare destul de bună. Ce face diferența între o poză oarecare și o fotografie cu adevărat memorabilă? Hai să vedem ce principii cheie putem extrage. Da, exact. Și nu e vorba doar de niște reguli așa rigide pe care le aplici mecanic. Ghidul sugerează mai degrabă că trebuie să înțelegi cum anume aranjezi elementele în cadru. Sunt principii care vin, multe din pictură, de fapt, și ele te ajută să ghidezi ochiul privitorului, să transmiți o stare, o idee. Practic transformi lumea 3D într-o imagine 2D, dar cu impact. Perfect, hai să începem chiar dinainte să facem click. Ghidul insistă destul de mult pe faza asta de planificare, nu? Adică să știi clar ce vrei să fotografiezi, să alegi conștient cum vrei să arate și, foarte important, să elimini ce nu șară locul în cadru, ce distrage atenția. Păi da, aici intervine, de exemplu, un prim concept fundamental, celebra regula a treimilor. Ghidul o explică simplu. Îți imaginezi cadrul împărțit de două linii orizontale și două verticale, ca la X și 0, știi? Și ideea e să plasezi elementele importante pe aceste linii sau, și mai bine, la intersecțiile lor, acele puncte de forță. Asta creează o compoziție mult mai dinamică, mai interesantă vizual decât dacă pui subiectul fix în mijloc. Evită monotonia. Aha, deci nu e doar o chestie de să arate frumos, ci chiar ajută ochiul să exploreze imaginea. Exact. Ochiul e atras natural spre zonele alea. Și, apropo de ghidarea privirii, o altă tehnică menționată e încadrarea sau framing, adică folosești elemente din scenă, poate o fereastră, crengile unui copac, un gang, ca să înconjori cumva subiectul principal. Ca o ramă naturală înăuntru pozei. Da, creează profunzime și focalizează atenția direct pe subiect. Interesant cum ambele, și regula treimilor și framing-ul, concentrează atenția. Ghidul vorbește și despre profunzimea câmpului, DOF, tot ca o metodă de separare. Da, depth of field, adică profunzimea de câmp, e crucială. Autorul explică acolo cum poți folosi o diafragmă deschisă, adică un număr F mic, gen F1.8, F2.8, ca să obține o zonă de claritate foarte îngustă. Subiectul tău principal rămâne clar, sharp, iar fundalul devine neclar, blurat. E super utilă tehnica asta la portrete, de exemplu. Ca să scoți persoana în evidență față de un fundal care poate e aglomerat sau pur și simplu nu te interesează. Separă planurile. Exact. Dar, dincolo de cum aranjăm lucrurile în cadru, sursa subliniază și altceva esențial, lumina. Cum o descrie? Păi Chiru detaliază cum diferite tipuri de lumină pot schimba complet starea pe care o transmite fotografia. Zice că lumina puternică de soare poate da o notă veselă, dar aia dură, de la amiază, știi, cu umbre foarte tăioase, aia poate crea tensiune. Așa e, iar lumina aia difuză, moale, dintr-o zi cu ceață sau nori, induce parcă nostalgie, un pic de mister. Și lumina slabă, dramatică, cum e înainte de furtună, poate sugera neliniște, ceva apăsător. Lumina practic sculptează și scena și emoția. Bun, și cum facem să dă senzația aia de adâncime, de spațiu, într-o imagine care la urma urmei e plată? Materialul atinge și perspectiva. Da. Ghidul menționează câteva metode. Una ar fi folosirea liniilor convergente. Gândește la un drum care se pierde în zare, la șine de tren, marginile unei clădiri. Ele par că se unesc undeva departe și asta creează iluzia de adâncime. Sau repetiția, când ai elemente similare, stâlpi, copaci, care devin tot mai mici pe măsură ce se îndepărtează. Funcționează la fel. Și separarea planurilor prin claritate diferită, adică doful de care ziceai. Asta contribuie la spațialitate. Contribuie enorm. La fel și diferențierea prin culoare sau tonalitate. Obiectele din depărtare par adesea mai șterse, mai albăstrui, din cauza atmosferei.
Autorul adaugă și unghiul din care fotografiezi, de jos în sus, racursii, ca să pară subiectul mai impunător, sau de sus în jos, plonjeu, care poate să-l facă să pară mai mic sau îți dă o vedere de ansamblu. Acum, o chestie care mi s-a părut un pic contraintuitivă în ghid e ce zice despre fotografia alb-negru. Da. Ideea aia că alb-negru nu e doar o soluție de avarie pentru poze color nereușite. E o întreagă artă. Și recomandarea interesantă din ghid e să fotografiezi color, chiar și dacă știi că vrei rezultatul final alb-negru. De ce? Păi pentru că fișierul color are mult mai multă informație despre nuanțe. Când faci conversia în alb-negru, ai mult mai mult control. Poți ajusta cum se traduc roșul, verdele, albastru în diferite tonuri de gri. Contrastul în alb-negru e altfel, e tonal diferența dintre lumină și umbră. Și te poți juca cu asta. Poți face imagini high-key, foarte luminoase, optimiste, sau low-key, cu mult întuneric, umbre adânci, pentru dramatism. Și ultima idee din material care mi s-a părut fascinantă, referința la numărul de aur, ăla, 1.618, și șirul lui Fibonacci. Da, ideea că proporția asta care apare peste tot în natură, în artă, are o rezonanță specială pentru ochiul uman. Creează o armonie vizuală pe care o percepem cumva instinctiv aproape. Deci, dacă ar fi să tragem linie, am văzut cum compoziția, prin reguli ca cea a treimilor, prin framing, prin cum folosim lumina, profunzimea de câmp, perspectiva. Păi da, toate astea sunt de fapt niște unelte, instrumente puternice care te ajută să ghidezi privirea, să spui o poveste sau să transmiți o emoție. Chiar și alb-negru rămâne un domeniu cu regulile lui specifice de contrast și atmosferă. Și cred că e important de reținut, cum zice și autorul, astea sunt principii, nu legi bătute în cuie. Odată ce le înțeles, le poți încălca, dar le încalci intenționat ca să obții un efect anume. E o diferență mare între asta și o greșeală făcută pur și simplu din neștiință. Tot deja, una care ne e familiară, dacă am reîncadra-o acum, mental, aplicând regula treimilor. Sau, dacă am alege conștient să izolăm subiectul cu un dof mic, merită explorat, zic eu.